probei de interpretare o să fie nevoie să intonăm un solfegiu muzical. Pe tablă avem un solfegiu scris de colegul meu care va juca rolul de elev și o să-l intoneze. Eu o să-i dau câteva sunete reper. Do, re, mi, fa, sol, fa, re, do. Pentru a reuși să intonăm un solfegiu, este necesar să avem niște informații de bază. Colegul meu, Dorin, vă va prezenta pe portativ care este scara lui Do. În primul rând, începem cu reprezentarea grafică a înălțimii sunetelor. Începem cu nota Do, care se află sub portativ. O scriem cu ajutorul unei liniuțe ajutătoare. Avem nota Do. Apoi, următorul spațiu avem nota Re, imediat sub portativ. Pe prima linie avem nota Mi. Pe primul spațiu, nota Fa. Pe a doua linie, nota Sol. Pe al doilea spațiu, nota La. Pe a treia linie, nota Si. Și terminăm iarăși cu Do. O să scriu și denumirile de desubt. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si și Do. Practic este ca la limba și literatura română. Nu putem scrie fără să știm literele. Acesta este alfabetul nostru. Ok. Acum, între aceste sunete se stabilesc niște relații. Ele sunt mai apropiate și mai depărtate. Spre exemplu, în gama Do major, sunetele Mi și Fa și sunetele Si și Do stabilesc o relație de semiton între ele. Restul o să notez aici semiton. Semiton, ceea ce înseamnă că au o distanță foarte scurtă. Dacă permiteți, eu să vă exemplific și pe claviatura pianului imediat. Deci ceea ce am scris pe tablă cu reprezentarea grafică a înălțimii sunetelor sunt notele acestea. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Ok. Și după cum vedeți, între sunetele Mi și Fa, după cum am spus, nu avem nicio altă clapă neagră, ci sunt mult mai apropiate. La fel și între sunetele Si și Do. Între celelalte, între Do și Re, avem o altă clapă neagră, ceea ce înseamnă că sunetele Do și Re sunt mai depărtate și se stabilește un interval de ton. Între Re și Mi, la fel, interval de ton. Între Mi și Fa avem semiton. Alt aspect, la fel de important ca și înălțimea notelor, o reprezintă valoarea acestora. Și mă refer la continuitatea lor în timp. Putem avea note care durează mai mult, au o întindere mai mare în timp sau mai puțin. Ei, lucrul acesta se notează în partituri, în solfegii, prin valori de note, pe care o să le exemplific imediat. Cea mai mare valoare de notă o reprezintă nota întreagă. Este un oval simplu, gol, se numește notă întreagă și durează 4 timpi. Să spunem că avem o notă întreagă și vom cânta 4 timpi. La. Ok. Mai mic decât nota întreagă, o notă întreagă, dacă o divizăm, o împărțim în două, vom obține două doimi. Respectiv, doimea se face ca o notă întreagă, la fel goală, dar îi punem și o codiță. O doime și încă o doime. Deci, două doimi alcătuiesc o notă întreagă. Au denumirea de doimi și durează 2 timpi. Mai mică decât doimea și pe aceasta, dacă o divizăm, obținem pătrimea, care se face la fel ca o doime, cu codiță, numai că este plină. Și această doime la fel, o să mergem un pic mai repejor, pătrimea. Pătrimea durează un timp. Și o să mă opresc aici, pentru că ele merg divizate și mai mult. Vreau să fac o precizare. De ce să numesc doime, pătrime, optime există mai jos? O să vedem. Hai să fac și o optime. Deci pătrimea, dacă o divizăm, se obține optimea, care este ca o pătrime, numai că avem și acest mic steguleț. Ea durează o jumătate de timp.
Pentru că toate fac referire la acea notă întreagă. Spre exemplu, avem un întreg care durează 4 timp. Dacă e ca la matematică. Dacă îl fragmentăm, obținem o doime și încă o doime. Doimea aceasta, dacă o fragmentăm, obținem o pătrime și încă o pătrime. Și pătrimea aceasta, dacă o fragmentăm, obținem o optime și încă o optime. Deci, doimea este a doua parte din nota întreagă, pătrimea este a patra parte din nota întreagă, optimea este a opta parte din nota întreagă. După ce ne-am însușit niște cunoștințe legate de reprezentarea grafică a înălțimii sunetelor și despre valorile lor, putem începe să solfegiem, adică să cântăm pe note. Eu am scris aici câteva note având valori diferite. Spre exemplu, avem do, doime, re, pătrime, mi, optime, fa, optime, sol, doime. Aici avem tot două optimi, fa și mi, care se pot scrie fie legate, fie cu steguleți, fie legate între ele, dacă sunt unele după altele. Apoi avem un re, doime, do, doime. Cum vor suna ele? Voi tacta timpii cu markerul pe tablă și le voi interpreta în același timp. Do, re, mi, fa, sol.